Planeta nu mănâncă după ce citim noi în cărți. Planeta mănâncă spontan, adică extrem de puțini oameni procentual mănâncă pentru că sunt conștienți și încearcă să urmeze niște reguli. Care sunt cele mai frecvente mituri legate de alimentație pe care le-ai întâlnit în cabinetul tău? Cred că cel mai puternic mit ar fi: eu știu ce trebuie să fac. Care este, de fapt, legătura dintre diabet, obezitate și bolile acestea de inflamație Da, cronică? o întrebare direct în subiect. Obezitatea este o boală care constă în acumulare de grăsime. Devine o grăsime rea care cauzează o cascadă de alte defecte metabolice, între care rezistența la insulină și inflamația. Care e părerea ta dacă rezistența la insulină este în realitate cauza stilului acestuia de viață modern? Ce înseamnă rezistența la insulină? Înseamnă că unele țesuturi nu reacționează la insulină, adică nu fac ce spune insulina, în special mușchiul. Rezistența la insulină a apărut în timp ca o adaptare evolutivă bună pentru ca ființele care au mai mult creier să reacționeze cu creierul la stres, să-și facă strategii și nu doar cu mușchiul. Ce s-a schimbat de fapt în viața modernă? Sedentarism, da? Nu mergem pe jos la serviciu, mergem cu mașina. Ce joburi avem? Uitați, ăsta e un job static, să spunem. Și când începi și le aduni pe toate, îți dai seama că ești sedentar în mare parte a timpului, ceea ce este contrar naturii umane. Noi suntem o ființă care ar trebui să zburde de dimineață până seara. Ce puțin genetic, așa ne-am format. Totuși, în anul 2026, există o dietă ideală pentru diabet? Pentru diabet, dieta, să spunem, cea mai apropiată de ce ne dorim noi, e dieta mediteraneană. În post, de fapt, se accentuează rezistența la insulină, dar se acționează niște verici bune ale rezistenței la insulină, de exemplu lipoliza. E un paradox extrem de puțin cunoscut, poate nici nu l-aș zice dacă n-ar fi un podcast de un asemenea nivel. Servus, sunt Dan Vodnar, profesor la USAMV și vă urez bun venit la podcastul unde știința devine conversație și ideile prin gust. Invitatul de astăzi este Adrian Copcea, medic primar în diabet zaharat, nutriție și boli metabolice, cu o experiență solidă atât în practica clinică, cât și în educația medicală și în comunitatea științifică. Este director medical al Centrului Medical Asteco din Cluj-Napoca, unde coordonează o echipă multidisciplinară și gestionează activități medicale complexe, dedicate pacienților cu patologii metabolice. Format profesional în România și Franța, inclusiv la Universitatea Louis Pasteur din Strasbourg, doctorul Copcea îmbină rigoarea medicinei interne cu expertiza în nutriție clinică și diabetologie. Activitatea sa este centrată pe managementul diabetului, obezității și sindromului metabolic, dar și pe relația dintre stilul de viață și sănătatea metabolică, cu un interes constant pentru educația pacientului și medicina preventivă. Pe lângă activitatea clinică, este implicat activ în proiecte educaționale, conferințe și inițiative de popularizare a științei, fiind un promotor al unei abordări echilibrate și bazate pe dovezi în nutriție. Discursul său se remarcă prin claritate, echilibru și capacitatea de a traduce concepte medicale complexe în mesaje relevante pentru publicul larg și pentru pacienți. Adrian, îți mulțumesc tare frumos pentru prezența în cadrul podcastului Profesor Vodnar și aș începe direct cu o întrebare prin care vreau să știu care este, de fapt, legătura dintre diabet, obezitate și bolile acestea de inflamație cronică. Da, o întrebare direct în subiect. Avem o legătură în felul următor. Obezitatea este o boală care constă în acumulare de grăsime. Acest tip de grăsime care se acumulează în special la nivel abdominal, visceral, devine o grăsime rea, activă chimic și metabolic și care cauzează o cascadă de alte defecte metabolice, între care rezistența la insulină și inflamația. Cum le cauzează e un pic mai complicat de explicat, dar în linii mari, inclusiv prin factori mecanici, expansiunea țesutului gras începe să înghesuie celulele din jur, apare un stres hipoxic, celulele din jur reacționează, grăsimea la rândul ei încearcă să se apere și să se extindă, cheamă la ea celule imune și așa mai departe. Deci există un concept care se cheamă adipozopatie, care înseamnă că nu doar depunem grăsime, ci depunem o grăsime foarte al dracului, ca să vorbim așa la un nivel Ca de de... ce al dracului? Pentru că face rău în corp prin toate aceste fenomene inflamatorii, procoagulante,
de rezistență la insulină și prin ele apar o serie de boli pe care le reunim sub o umbrelă, care zicem sindrom metabolic. Asta înseamnă hipertensiune arterială, dislipidemii, ficat gras, diabet zaharat tip 2 și prediabet, gută și așa mai departe, sindrom procoagulant, proinflamator. Deci există un spectru destul de larg de boli metabolice care au rădăcini comune, între ele se numără rezistența la insulină și rezistența la insulină strâns legată de obezitate. Deci cam asta ar fi o legătură, de aceea ramura noastră care se cheamă diabet, nutriție și boli metabolice, cumva se învârte în jurul acestui spectru de boli. Deci noi nu tratăm doar diabet, sigur tratăm cel mai mult diabet, dar diabetul este atât de înrudit cu steatoza hepatică, de exemplu, cu obezitatea, încât nu putem fi diabetologi fără a fi interniști destul de ampli, așa ca viziune, pentru că vorbim în diabet nu doar de glicemie, ci de fenomene largi. Și cam asta ar fi motivul. Sunt foarte legate, sunt o serie de fapt de boli. Pacienții se sperie când văd un șir atât de larg de boli, dar în realitate când vezi obezitate, hipertensiune, steatoză hepatică, diabet zaharat tip 2, vezi de fapt un spectru foarte omogen și compact. Menționasei de rezistența la insulină și sunt curios care e părerea ta, dacă rezistența la insulină este în realitate cauza stilului acestuia de viață modern sau nu? În mod istoric, să spunem așa, biologic, adaptativ, rezistența la insulină a fost ceva bun. De Așa. ce a fost ceva bun? Ce înseamnă rezistența la insulină? Înseamnă că unele țesuturi nu reacționează la insulină, adică nu fac ce spune insulina, în special mușchiul. Mușchiul, grăsimea, ficatul și altele. De ce să nu vrea mușchiul să răspundă la insulină? E o întrebare. Este pentru că în cursul unor reacții de stres e mai multă nevoie de energie în creier, în eritrocite și așa mai departe. Și corpul, de fapt, redirecționează glucoza dinspre mușchi spre creier, pentru ca ființele cu creier mai avansat, cum suntem noi, să facă o strategie de luptă. Deci, de fapt, rezistența la insulină a apărut în timp ca o adaptare evolutivă bună pentru ca ființele care au mai mult creier să reacționeze cu creierul la stres, să-și facă strategii și nu doar cu mușchiul. Deci e o explicație foarte interesantă. În epoca actuală, de fapt, rezistența la insulină a început să ni se întoarcă împotriva, adică am început să suferim de efectele ei pentru că avem reacție la stres fără stresul care era pe vremuri, adică nu ne fugărește niciun animal, dar suntem stresați. Iar în cursul stresului există o rezistență la insulină pe care o vedem foarte mult în practică și care crește glicemiile în cursul infecțiilor, pentru că din nou se redirecționează glucoză spre sistemul imun, care trebuie să ne apere de infecție. Deci cumva rezistența la insulină ca origine este ceva bun, ca consecințe în mediul nostru schimbat a devenit ceva rău. Avem un fenomen, să spunem așa, de întoarcerea naturii împotriva noastră, adică noi ne-am format pe foamete, pe lipsă de mâncare și acum cu aceeași genetică care nu se schimbă cu viteza cu care s-a schimbat stilul de viață, ni s-a întors această adaptare. Adică noi știam pe vremuri să ne adaptăm la foamete și acum nu mai avem foamete, ci avem o abundență de mâncare și acea adaptare făcută pe foamete ne face să tot acumulăm grăsime ușor. Deci e o ecuație un pic mai complexă, care la origine, de fapt, înseamnă un fapt bun transformat într-un fapt rău. Și crezi că aceste momente sau perioade de post, cele pe care le regăsim acum așa într-o modă de intermittent fasting, ar aduce cumva organismul la un moment anterior acestor ani, adică ne duce exact acolo unde ai menționat tu, înainte de a avea organismul, de a avea această, eu știu, acest boom de rezistență la insulină? Da, e o ciudățenie, dar în post, de fapt, se accentuează rezistența la insulină, dar se acționează niște verici bune ale rezistenței la insulină, de exemplu lipoliza, adică în post, corpul reușește un pic mai bine să ardă grăsimi. Iar la asta e favorabilă rezistența la insulină. E un paradox extrem de puțin cunoscut, poate nici nu l-aș zice dacă n-ar fi un podcast de un asemenea nivel. Postul, de fapt, este opusul mâncatului în continuu, dacă o luăm așa. Adică dacă luăm extreme, cam ce extreme am putea avea cu mâncatul? Ori să mâncăm în continuu, ori să nu mâncăm deloc. Corect. Și atunci cam între astea două extreme ne-am învârtit cu ființa umană. Mâncatul ăsta mult și în continuu, cum de fapt mâncăm mulți dintre noi,
ronțăind, mâncând așa fără să conștientizăm, bând dintr-un suc, bând dintr-o cafea cu lapte, să spunem, aducem nutrienți într-un mod continuu, pe când corpul este învățat de la natură cu un mod discontinu, cu pauze, și e un tipar care a început să nu mai fie bine respectat. Deci eu sunt favorabil, nu neapărat postului, și putem detalia un pic ce Sigur. tipuri de post sunt, dar sunt favorabil meselor clare, adică să fie clar. Ai mâncat acolo, ai mâncat acolo, ai mâncat Adică să acolo. fii organizat în mese, Să nu? fii nu neapărat organizat, organizat ar fi ideal dacă urmărești un scop. Sigur, Da. cei care mănâncă spontan și sunt sănătoși și ok, n-au probleme, dar cei care au probleme de greutate, e bine să-și găsească o logică, iar în logica asta sunt foarte importante pauzele. De ce? Pentru că eu am o teorie, să spun, nu neapărat personală, că doar să știe. Mâncatul în contratimp pune foarte mari probleme. Dacă corpul e ca o mașină de spălat, să spunem, și pornește o tură de spălat haine, e bine să o lași să-și facă tot ciclul și apoi deschizi ușa și bagi altele. Noi, de fapt, nu prea lăsăm ciclul să se întâmple și de multe ori când apar nutrienți în postprandial, apare așa o derută, ca și cum intră mașini într-o intersecție din toate părțile și într-un final există excese pe unitatea de timp. Dacă e foarte mult exces de glucoză sau de grăsimi, într-un final ele se vor depune. Deci cam cu asta ne luptăm. De aceea eu încurajez pauzele de masă, nu neapărat postul intermitent în cele câteva definiții care există acum, dar măcar mesele clare. Și sunt multe persoane care mănâncă, să spun, 3 mese pe zi, dimineață, prânz, seara, nu țin ceea ce numim noi post intermitent, dar au mese regulate și cu pauze, ceea ce e foarte binevenit. Deci eu încurajez pauzele clare între mese. Postul, că spuneam că intrăm un pic în definiții, poate fi fie cu zile pauză, adevăratul post intermitent este cu zile de post negru intercalate cu zile normale. Ăsta e postul intermitent în definiția normală, dar din el România a înțeles un pic mai mult TRF, adică Time Restricted Feeding, adică să restricționezi orarul alimentar în care mănânci. Culmea este că acum vreo 2-3 ani se credea o intervenție extraordinară, mai recent au venit studii că nu e chiar așa o intervenție fantastică, așa încât ne reîntoarcem la ideea noastră că câteva mese mai spațiate sau, și eu sunt foarte deschis idei pentru cine poate, câte o zi de post negru sau aproape negru este benefic în multe situații. Negru înseamnă doar cu apă? Negru înseamnă doar cu apă sau lichide non-calorice, asta ar fi definiția. Adică să Adică nu intre cafea? calorii. Poate să fie o cafea fără zahăr, poate să fie ceai neîndulcit. Asta ar fi o definiție corectă. Iar post aproape negru sau fasting mimicking diet sau așa, poate fi o versiune în care, să spunem, mănânci până la prânz, mănânci 400-500 de calorii foarte consistente și de calitate și apoi nu mai mănânci restul zilei. Deci cine nu poate ține, să spunem, un post negru complet, poate să țină așa o imitație de post negru și e benefic. Eu nu prea pot, recunosc, dar Și asta de ce nu prea poți? eu am niște probleme cu stomacul Ah, care țipă când credeam fac că ești un pauze prea mari. gurmand. Sunt un gurmand, sunt și am fost mereu un gurmand, dar sunt persoane, mă rog, pe tiparul meu, care dacă nu mănâncă mult timp, fie devin nervoase, fie au simptome gastrice, deci nu toată lumea este potrivită cu acest tip de intervenție și nu trebuie să forțeze. Dacă cei ce ne ascultă se autocunosc bine, vor ști că sunt genul de oameni care rezistă multe ore fără să mănânce sau nu rezistă. Îmi spun colegii că nu e bine să fie în preajma mea când sunt nemâncat și mă invită să mănânc ceva, așa încât pot fi consecințe și, să spunem, și psihologice, și gastrice și ale, să spunem, pauzelor prea mari. Da, sunt foarte curios cum arată așa o zi din viața ta cu mese echilibrate, totuși. Arată surprinzător de bine. Eu sunt un mare iubitor de dulciuri, dar reușesc să le fac loc reducând alte variante de carbohidrați. Dar asta mai glumesc eu pe Facebook-ul meu, sunt cascadorii nutriționale, deci trebuie să ai un anumit nivel de Așa e. cunoaștere, ca de exemplu să faci loc făcând echivalențe sau înlocuiri. Adică dacă, să spunem, sunt niște fructe foarte bune în sezon, nicio problemă, sacrifici pâinea, faci loc fructelor și ești bine pe final. Nutriția, cel puțin în felul cum o vedem noi, este o știință a mediilor, a sumelor, și dacă știi să jonglezi cu anumiți nutrienți, eu, de exemplu, mănânc extrem de rar paste făinoase și orez și cartofi și mămăligă. Deci nu sunt genul care mănâncă aceste garnituri, dar sunt mare iubitor de pâine și de dulciuri. Și dacă, de exemplu, nu mănânci paste, orez și cartofi, dar mănânci pâine și, să spunem, o porție decentă de dulciuri, te echilibrezi la carbohidrați. Apoi sunt atent și la grăsimi, să nu mănânc grăsimi proaste. Nu mănânc decât așa de glumă sau mai rar ceea ce numim noi junk food, adică mâncare de proastă calitate.
Ce să zic, că nu neapărat eu sunt un exemplu pentru, nu știu, ce scopuri au, urmăritorii, dar, sunt un bun exemplu, de exemplu, pentru nutriția pentru concentrare. Eu lucrez extraordinar de mult dimineața și foarte concentrat. Programul meu e ca la UPU dimineața, toată lumea știe sau cine încearcă să vină la mine știe ce e pe acolo, e un dezastru. În În clinică? clinică, da. Și am constatat că îmi trebuie un anumit tipar de a mânca pentru a rezista foarte bine la consultații și la sarcinile intelectuale foarte puternice. Și mănânc dimineața o porție foarte bună de carbohidrați. De multe ori o mănânc cu unde arahide sau cu o formă de grăsime care împinge cumva absorbția lor, iar undeva spre 12 mănânc o masă normală. Deci, Carbohidrați complexi sau, când am pâine, aș prefera să fie complex, dar depinde ce pâine am în casă. am Dacă s-a înțeles. nimerit aprovizionările, nu le fac eu. Dacă avem pâinea integrală, din punctul meu de vedere, genul, pâine integrală cu unde arahide și cu o cană cu lapte, eu mănânc și un pic de gem. Aici depinde cei, diabetici, să spunem, își pot alege un gem mai special. Este o masă suficient de complexă și mie mi-acoperă necesarul de energie. Nu zic că toată lumea trebuie să mănânce așa. Dar asta vreau să spun, deși sunt un iubitor de dulciuri și prietenii mai văd că postez prăjituri și așa mai departe, știu să mi le integrez în stilul meu de viață. De fapt, fiecare om trebuie să-și găsească ritmul lui. Fiecare știe de ce îi pică bine o masă aici, o masă acolo, iar felul cum mănânc eu se transpune în felul cum fac recomandările într-un mod foarte atipic, să spunem. Adică, de multe ori recomand persoanelor să nu mănânce mic dejun. Pentru că fac un interogatoriu suficient de clar ca să înțeleg nevoile energetice. Și avem pacienți cărora efectiv le recomandăm să nu mănânce mic dejun, să mănânce la 10 sau la 11 când au ei semnalele de foame și când au ei acel bioritm al energiei. Ei, asta se suprapune peste ce am zis la început, că dacă potrivești bine nevoile energetice ale corpului cu felul cum îi dai mâncarea, care de fapt aduce energie, te poate duce la o greutate bună și să spunem, o funcționalitate foarte bună. Dacă mănânci foarte în contratimp cu felul cum ești tu setat, de exemplu, persoane care nu mănâncă mic dejun și un nutriționist le impune un mic dejun, nu ai rezultate. Pentru că cumva nu gestionezi bine mâncarea în contratimp. Tu de fapt n-ai avea nevoie acolo de energie, că s-a ocupat ficatul care face glucoză în cursul nopții, poate glucoza aia îți ține încă un pic în cursul dimineții. În diabetologie avem multe astfel de fenomene, fenomenul zorilor și așa mai departe. Ei, dacă ești o persoană care are cumva resursa bună de energie dimineața și nu necesită mic dejun, nu, cel puțin de la noi, nu primește mic dejun. În fine, asta vreau să spun. Deci e bine în nutriția clinică, cum lucrăm noi, să adaptezi destul de bine tiparul de viață al omului cu ce recomanzi. Minunat. Foarte interesant așa, o abordare, din punctul meu de vedere, extrem de personalizată uneori, nu? Pe care o faci, pacienților. Adică trebuie să și cunoști foarte bine pacienții să ajungi la nivelul acesta de a le face o recomandare care să li se potrivească din punct de vedere nutrițional, din punct de vedere al alimentelor. Da, foarte bună întrebarea pentru că personalizări se pot face pe multe aspecte, iar genul de personalizări pe care le fac eu aici se potrivește foarte bine în obezitate. Sunt alte patologii pe care se personalizează altfel, în bolile inflamatorii intestinale cu totul alte personalizări, în alte boli. Deci la fiecare spectru de boli, să spunem, există aspecte cheie care trebuie atinse. În gută, de exemplu, nu are nicio legătură ce am povestit acum, trebuie să personalizezi pe purine, pe carne grasă și așa mai departe. Deci, în funcție de boli, dar la obezitate, experiența mea arată că cel mai bine este ca o intervenție să o lipești de un tipar care poate fi urmat de pacient. Și aia înseamnă să-l întrebi. În medicină, nu știu cum ne văd oamenii din afară ca medici, dar e o componentă foarte importantă să pui întrebarea bună. Și acum fiecare doctor, până la urmă, își formulează setul lui bun de întrebări. Poate sunt medici care au alt stil, care insistă mai mult pe componente psihologice, pe, să spunem, selectarea alimentelor, sau medici care sunt, sau și specialiștii care lucrează în clinică sunt diferiți. Iulia are un stil, Larisa un stil. De exemplu, Larisa e foarte pasionată de sport și insistă mult pe aceste aspecte. Iulia are un stil, să zicem, mai apropiat de al meu, cu anumite grupări ale meselor în anumite momente, dar și Anca a fost în emisiune și Anca are stilul ei. Fiecare specialist își conturează un anumit stil. Și până la urmă și la mersul ăsta la nutriționist e ca la psiholog, ca la antrenor, adică la un dat vibrezi cu un stil sau cu alt stil și ajungi sau nu la rezultate. Dar e un stil de a personaliza care nu se îndepărtează de știință. Deci aceste, să zicem, trucuri pe care le folosesc în alcătui dietele pentru fiecare,
Nu se desprinde esența bazei științifice care înseamnă în obezitate. De exemplu, restricție calorică, ceea ce înseamnă după aia să estimezi bine cu ce calorii se menține cineva, să știi ce restricție vrei să-i faci și să-i o recomanzi. Deci aici devine într-adevăr experiența, cunoașterea, arta, să spunem, instrumentele care ne arată compoziția corporală, că la aceeași greutate, 2 pacienți, unul cu 40% grăsime și unul cu 50% grăsime vor primi diete diferite. Deci sunt multe aspecte. Dar asta vroiam să spun, eu personalizez în linii mari în funcție de pacientul din fața mea. Pentru că pot să personalizez și pe cât de implicat e în nutriție. Și eu am avantajul mare de a fi empatic cu cei leneși, foarte ocupați, cei care s-au și îngrășat cândva în viață, că și eu m-am îngrășat, acum sunt versiunea mea la minus 7% din greutatea mea maximă. Deci pot empatiza cu stilul ăsta de oameni ocupați, care nu vor neapărat să facă mese cu 14 ingrediente și poate uneori o masă simplă de tipul pâine integrală, ulei de măsline, brânză de vaci și o roșie, care e o masă formidabilă nutrițional, poate să-i pice foarte bine și să-l ajute. Uite, sunt foarte curios să știu care e perspectiva ta sau punctul tău de vedere, că avem paradoxul acesta științific, avem atât de multe informații, atât de multe date și totuși suntem într-un punct al omenirii unde obezitatea și supraponderea e atât de prezentă. Unde crezi că se rupe în realitate această conexiune între rezultatele științifice și viața de zi cu zi? E destul de simplu. Planeta nu mănâncă după ce citim noi în cărți. Planeta mănâncă spontan, adică extrem de puțini oameni procentual mănâncă pentru că sunt conștienți și încearcă să urmeze niște reguli. Obezitatea s-a extins, nu pe baza cărților. De exemplu, când în Fiji a intrat dieta occidentală, s-au îngrășat cu foarte multe puncte de IMC și a apărut un grad mare de obezitate. Obezitatea pe planetă e tributară stilului de viață modern, nu cunoștințelor moderne, pentru că nu mâncăm cum scrie în cărți. Deci, ce s-a schimbat de fapt în viața modernă? Sedentarism, da? Nu mergem pe jos la serviciu, mergem cu mașina. Ce joburi avem? Uitați, ăsta e un job static, să spunem. Eu la cabinet stau pe scaun. Un job static, e sedentarism ocupațional. Și când încep și le adun pe toate, îți dai seama că ești sedentar în mare parte a timpului, ceea ce este contrar naturii umane. Noi suntem o ființă care ar trebui să zburde de dimineață până seara. Cel puțin genetic așa ne-am format. Deci, nu faptul că știm cum ar fi o dietă bună sau așa este obstacolul, ci stilul de viață modern. Apoi, sigur, să nu trecem peste întrebare fără să pomenim mâncarea care este altfel. Mâncarea este altfel, adică se mănâncă destul de mult procesat, ultraprocesat, că am atins subiectul în discuția noastră anterioară, și multe din mâncărurile care sunt asociate cu epidemia de obezitate sunt mâncăruri care aduc mai mulți carbohidrați, mai multe grăsimi, mai puține fibre, mai multe calorii, mai puține lactate, legume și fructe. Și, practic, există un tipar obezogen care, de fapt, s-a constatat în populațiile care s-au îngrășat. Dar, per total, consumul mai mare de calorii este la rândul lui tributar faptului că mâncăm alimente care ne fac să mâncăm mai mult. Deci stăm așa într-o rotiță ca E o șoricelului. mâncare mai degrabă hedonică sau un impuls Exact. hedonic Da, da, da. Și decât unul fiziologic. corect. Dacă mâncăm, de exemplu, de plăcere și n-am răspuns semnalelor de foame fiziologică. Deja am intervenit pe niște bucle de nutriție, dar pe o altă scurtătură, să spunem. Sau dacă mâncăm alimente care nu ne satură și am adus foarte multe calorii. Să dau un exemplu, croissantul, care e la origine un aliment excepțional, adică e emblema Îți place bucătăriei. Mie îmi plac textura? croissantele și abia aștept la Paris când ajung să mănânc un croissant bun. Încerc să nu mănânc decât în zile extrem de active. Niciodată, de exemplu, nu îmi cumpăr croissant ambalat de la supermarket în casă. Nu, n-a existat niciodată așa ceva în casa noastră. Dau un exemplu. Deci mănânci un aliment care are, să spunem, o densitate calorică mare, o densitate nutrițională mică, deci îți aduce glucoză în cantități mari și grăsimi în cantități mari, fără proteine multe, fără vitamine, fără minerale, fără fibre. Și genul ăsta de mâncare, care spunem noi foarte dens, caloric și sărac nutritiv, de fapt, în sine ai putea să le integrezi într-o ecuație, dar el te face să mănânci mai departe pe tiparul ăla. Deci cam astea sunt cercurile vicioase. Bei suc, da? Bei suc cu zahăr, te face să bei mai mult suc cu zahăr. Deci astfel de cercuri vicioase, de fapt, întrețin obezitatea și plus că sunt toate la îndemână. Adică mergi pe stradă, te apucă o foame, să spunem, care e șansa să mănânci ceva ultra sănătos?
mică. Mulți își iau suc, își iau o patiserie, își iau un covric și așa mai departe. Deci cam astea sunt elemente de stil de viață modern care încurajează epidemia asta. Că ce știm noi, știm, dar populația nu trăiește la cote atât de mari după spusele medicilor. Sigur, sunt campanii, evitați excesul de sare, zahăr și grăsimi, care Excepționale. este o campanie în toată Uniunea Europeană, nu este Exact. doar la noi. Este obligatorie la anumite ore, programe să apară. Mesajele sunt, se încearcă scoruri, se încearcă educație, să spunem, dar toată această educație se izbește de bugetul persoanei, educația persoanei, ce este pe raft la market, ce stil de viață are persoana respectivă, că poate e ultra ocupată cu 2 joburi, se chinuie să-și țină copiii, pe unul duce la școală, între timp mai înfulecă ceva pe stradă. Deci stilul de viață este de fapt baza. Știința, da, spune ce am putea face, dar implementarea e grea. Sunt tare curios să știu care sunt cele mai frecvente mituri legate de alimentație pe care le-ai întâlnit în cabinetul tău? Cred că cel mai, puternic mit ar fi: "Eu știu ce trebuie să fac", și ăsta de multe ori vine dublat de faptul că constați că nu știe ce trebuie să facă, Aha. că de asta are problemele pe care le are. Deci un mit ar fi că persoana care vine la cabinet știe dinainte ce îi va zice nutriționistul și cred Și că totuși mulți vine. da, vine, ne mai și schimbă, încearcă 3, 4, 5. Așa se întâmplă, deci cu toții auzim de cineva care a fost la altcineva și așa mai departe. Dar, eu cred că ăsta e primul mit, că ai senzația că știi ce îți va zice un specialist. Eu când mă duc cu mașina la atelier, nu știu, am senzația, n-am senzația, nici nu mă interesează, aștept să-mi zică un specialist ceva. Poate am eu o idee, dar specialistul va veni și îmi va zice: "Nu, era piesa cealaltă, era un joc la nu știu ce bară", deci eu credeam că e ambreiajul. Deci specialistul e bun pentru că vede din exterior și interpretează mult mai bine și pe matricea lui datele pe care le dai. Cum spuneam, de exemplu, eu pot să interpretez rapid, întrebând un om, să-mi dau seama unde sunt defectele alimentației lui. De exemplu, mulți ne spun, am voință, vreau să slăbesc. Mă abțin și seara nu mai pot rupe frigiderul. Și atunci eu vin cu o idee foarte simplă: nu te mai abține. Bagă-ți mese mai consistente în jurul prânzului. Bagă-ți o gustare la 4. Lucruri care sunt extrem de simple, dar lumea nu le face sau nu le vizualizează așa cum le vizualizăm noi. Mulți cred că o să le dăm 3 mese și 2 gustări. De exemplu, apropo de mituri. Deci, un mit ăsta ar fi. Că alte mituri, mai sunt miturile astea legate de alimente care sunt bune sau rele. De exemplu, foarte mult s-a discutat pe internet că sunt rele fructele, că fac grăsime la ficat. Nu, evident că nu. Miturile astea despre ce este cu adevărat rău și de fapt nu e atât de rău, ce e extraordinar de bun și poate nu e atât de bun, cred că cam aici se încadrează multe mituri. Și nu neapărat mituri, dar multă lume e foarte derutată, cred că asta e ceva interesant. Uh, Mitul, de exemplu, de a crede că de fapt ai 100 de variante ca 100 de hoteluri într-o stațiune. Când zici: "Ok, nutriționistul Copcea, nutriționistul Vodnar, nutriționistul nu știu care", și ai senzația că sunt 100 de variante, dacă nu-ți plac primele 20, mai încerci 10, dar nu e așa. Slăbitul, de exemplu, are o singură regulă: trebuie să tai de undeva. Și o regulă următoare, trebuie să lași în loc lucruri bune. Și în esență se poate jongla, de exemplu, pe paliere de distribuții de macronutrienți. Poți să mergi mai spre low carb, poți să mergi mai spre high carb, poți să mergi mai spre grăsimi puține sau spre grăsimi multe, ca în dieta ketogenică. Dar în esență vei ajunge la faptul că ai mâncat mai conștient, mai sănătos, mai puține calorii, te schimba. Deci, în esență, punctul final e același, dar lumea are impresia că sunt 1000 de variante. În realitate, ele sunt înrudite. Deci cam așa aș sistematiza eu. Unul este că lumea crede că știe mai multe decât știe și al doilea, că există așa o sumedenie de fapt de intervenții, când de fapt, multe ori sunt păcăleli și multe ori sunt variante care nu se potrivesc persoanei, în cauză. Sunt tare curios să știu, și să aflu de fapt punctul tău de vedere cu privire la toate dietele care au tot fost inventate de-a lungul timpului, dietele moderne. Care, a fost impactul dietelor moderne, la modă, din diverse perioade, asupra obezității, asupra oamenilor, asupra sănătății organismelor? Nu cred că dietele au avut așa un impact, istoric sau la nivel de populație, pentru că, încă o dată, un procent din oameni, țin diete și de multe ori țin diete pe termen foarte scurt, adică încearcă. E o chestie mai mult mondenă. Ce văd eu în cabinet, de exemplu, am început să separ
în tipuri de diete care mi se pare că fac extrem de rău pe termen lung. Și aici, în topul meu, am dietele disociate și dieta Dukan, care sunt oricum condamnate și de lumea științifică, Așa nu doar de este. mine. Și în topul dietelor bune aș spune că a fost într-o vreme, dar nu mai e acum la modă, dieta pe puncte, care avea Pe puncte. Weight Watchers și dieta pe puncte. Adică îți țineai cumva o socoteală globală care de fapt nu e departe de ce încercăm noi, adică Da, da. să menținem un anumit nivel. Diete foarte proaste iarăși sunt dietele low carb făcute fără cap, de exemplu, grătar de porc cu salată la 2 mese, să spunem, care dezechilibrează prin lipsă mare de o serie largă de nutrienți. Și diete bune sunt în general cele care au avut o diversitate, dar au avut o regulă. Și când, întrebăm pacienții: "Ce experiență ai mai avut cu slăbitul?" Și imediat ne prindem. Așa: "Am slăbit cu un nutriționist." Asta deja ne zice: "Ok, e ceva rezonabil." Sau ne zice: "Am ținut dieta Dukan, ne punem o mână în cap, am ținut dieta Rină, ne mai punem o mână." Și știm că acolo avem un organism care e foarte greu de lucrat. Eu, ca stil de medic, nu sunt un mare promotor al dietelor low carb, pentru că și dietele astea normale în carbohidrați, dar se pot face mai spre limita de jos, țin antrenat și pancreasul și au aport bun de fibre și așa mai departe. Dietele low carb mi se par un pic dificile în sensul că dacă slăbești cu low carb odată, mai slăbești odată, uh, ulterior în timp e destul de greu să mai slăbești cu diete normale în carbohidrați și practic îți rămâne doar varianta de a mai încerca low carb-uri. Deci cumva e o dietă care te cam restricționează. Eu vorbesc pe ordine de zeci de ani, nu vorbesc de 2-3 ani. Da, da, da. Vorbesc de pacienți pe care iau, să zicem, la 40-50 de ani și care îmi zic că s-au apucat de dietă la 18, au mai făcut de-a lungul vieții N diete și ei se și descriu. Adică îmi zic: "Toată viața am fost într-o dietă" și așa mai departe. Deci, rău la nivel de populație n-aș putea aloca, să spunem, dietelor la modul general. Multă lume a încercat să comercializeze ce s-a vândut, și Montignac și cred că am făcut toată un articol dietele de la A la Z și acolo am cam pus așa niște scoruri, unele erau mai bune, unele mai rele. Nu pot să spun că asupra omenirii impactul e prin dietele respective, dar e un impact grav prin faptul că nutriția ajunge să fie privită așa, monden, ca o chestie fără impact asupra sănătății. Hai să încerc asta, hai să încerc să mănânc 2 zile numai fructe, 2 zile numai carne, adică pare o chestie inofensivă și e foarte nocivă pe termen lung. Deci cred că asta este de fapt răul suprem al dietelor. Ideea în sine că faci o chestie așa foarte temporară și ai rezolvat și toată lumea știe că nu se întâmplă așa. Deci trebuie să faci o chestie deșteaptă și pe termen lung. Și faptul ăsta că este privită cu superficialitate și ca și cum, nu pierzi nimic, hai să încerc și asta. Deci chiar aș recomanda celor foarte tentați să nu privească cu atâta ușurință, pentru că dietele astea, am zis eu de mult timp, se plătesc și se plătesc la nivel de 10, 20, 30 de ani. Există o memorie metabolică extraordinară, multă lume se miră că spun asta, dar există. Și în diabet și în obezitate. Deci dacă faci niște lucruri rele, le poți plăti și peste 10-20 de ani. În sensul în care organismul văduvește anumiți Nu micronutrienți ține și de nu. micronutrienți, nu ține de De o micronutrienți. memorie Da, ține de o memorie, aș zice că tot cumva înnăscută, care de fapt, încadrează dieta în categoria pericol de mediu, nu este mâncare și cumva armează corpul să înglobeze mâncare când va da de ea. Pe când dietele cele mai bune cu care se slăbește trebuie să fie plăcute omului. Deci dacă omul se slăbește și în boli, da, se slăbește și în ciroză, și în, boli, grave, în cancere, se slăbește și ulterior dacă dai ce trebuie corpului și va intra într-o stare mai bună, el va recupera. Cam așa privește corpul și o dietă foarte drastică. O privește ca pe un un defect al inamic. mediului, un inamic. Deci când ții o dietă care simți oricum că este prea drastică, prea dură, cu siguranță așa e. Cele mai bune diete nu prea trebuie să le simți. De-aia se miră și pacienții noștri care au rezultate foarte bune. Că zic că am crezut că o să fie ceva mai așa. Păi ce a fost? A fost mâncare plasată mai bine, mai porționată. Deci sfatul meu asta ar fi. Diete mai aproape de normal, cu ingrediente normale, adică nu trebuie să mănânci, lucruri științifico-fantastice, dar nu extrem de drastice. Știința spune clar, deficit caloric 500-1000 de calorii. Ori dacă ai, un consum, să spunem, uzual de 2800 de calorii și mănânci 600, cum se face în multe programe comerciale, să spunem Atât așa, de mai vechi, puțin. da, vedem și e o crimă metabolică. Este. Înseamnă te-ai pus la un deficit de 2200, asta e prea mult pentru corpul uman. Adică deficitul între cât aveai și cât mănânci e prea mare. Slăbești
Dar corpul își armează un circuit în care zice: "Ok, slăbitul ăsta e ceva bolnăvicios. Cum prind ocazia, cum recuperez?" Pe când dacă faci un deficit de 700, corpul se simte bine, faci și mișcare, își ia din rezerve, el e într-o armonie. Deci un deficit moderat e de fapt cheia succesului pe termen lung. Deci undeva până la 600 ca să nu Eu lucrez foarte mult cu 600-700 de calorii deficit. dezechilibrezi organismul. Și Da, memoria aceasta de care ne spui metabolică este o memorie care se poate activa și după N ani, adică după da. 10 ani. Organismul chiar reține atât de bine aceste, eu știu, dezechilibre ale Reține organismului? și nu doar dezechilibre, da, pe de o parte reține traumele Da, nutriționale, într-un fel, sigur. așa, și mai reține ceva. La femei vedem, de exemplu, de foarte multe ori, greutatea maximă atinsă în sarcină, când face graficul, Da, apoi femeia își vine și la un moment dat în viață, cumva, corpul, când e într-o stare proastă, va tinde spre acea greutate. Deci, să zicem că o femeie a atins în sarcină, nu știu, 100 de kilograme și când facem așa niște grafice, așa ca niște artiști, dăm de un mini platou în perioade proaste ale femeii, foarte apropiat de greutatea maximă din sarcină, pe care sigur nu și-a dorit-o nici atunci, dacă a fost o creștere mare. Deci sunt multe feluri de memorie pe termen lung. Le vedem și în diabetologie, unde nu credeam că o să le văd, dar le vedem în, de exemplu, gestionarea diabetului la debut. Un pacient care la debut a fost tratat agresiv, să spunem, adică pus diabetul la punct fantastic, merge ani de zile, uneori fără niciun tratament. Un diabet lălăit, cum zicem așa mai în glumă, adică i-ai mai dat ceva și nu prea s-a mișcat, merge prost următorii 10 ani. Deci memorie metabolică există, n-am studiat-o așa la detaliu și cred că e greu de studiat, nici nu-mi da, imaginez instrumentele, dar în practică o vedem. Și încă o dată văd mult diete proaste lăsând urme grave pe termen lung. Adică pacienți care au slăbit cu tot felul de diete extreme, ajung la noi și le spun: "Corpul tău e într-o stare proastă, facem ce putem, dar nu pot avea promisiuni." Pe când îmi vine un pacient care zice: "N-am mai făcut nimic", zic: "Perfect, e cea mai bună variantă." Deci decât să faci prostii, mai bine nu faci nimic și ajungi la cineva mai echilibrat, un nutriționist mai, să zicem, mai răbdător. La mine se ajunge greu, dar măcar la colegi de-ai noștri comuni, că avem mulți prieteni comuni, sigur. care se pot ocupa serios. Și totuși în anul 2026 există o dietă ideală pentru diabet? Pentru diabet, dieta, să spunem, cea mai apropiată de ce ne dorim noi, e dieta mediteraneană. Deci asta e, să spunem, un tipar mai larg, nu e un meniu fix Da, care îți vine în cutiuțe. Principiile sunt trasate pe dieta de diabete, să fie dieta, în primul rând, care îți asigură o greutate mai bună. Deci cei cu obezitate trebuie să slăbească, aia e dieta ideală. Orice dietă care slăbește. Uh, Așa o structură ca la carte, cum spuneam, nu există, pentru că nu sunt 2 oameni la fel și eu am un exemplu foarte clar și pe care îl zic mereu. Mergeți la hotel și uitați-vă dacă găsiți 2 oameni care au același lucru în farfurie. Nu o să găsiți. Deci la un hotel cu un bufet cu de toate, nu există 2 oameni care își iau același lucru. Exact așa e și viața de zi cu zi. Adică fiecare mănâncă altfel. Cum mănânc eu, nu mănânc altul. Deci foarte mică foarte șansa să corect, mănânce da. exact ce mănânc eu. Și de asta nu prea mergem pe diete ideale, dar mergem pe principii. Deci care e principiul dietei de diabet? Să consumi fructe și legume într-o proporție bună, să incluzi grăsimi sănătoase, că e vorba de oleaginoase, de ulei de măsline, de avocado. Să nu ai multe grăsimi animale, pentru că grăsimile animale nu sunt asociate favorabil cu um, derularea în timp a diabetului. Să mănânci ouă în cantități moderate, zicem noi 4-8 pe săptămână, cam Nu mai multe, 4-8. în jur Știi? de un ou pe zi, ne cam învârtim cu datele. Ok. Așa Pentru că merge. diabet, pentru În diabetici. diabet, da, Da, în da, da. diabet. Dar și în alimentația normală, cam spre un ou pe zi sunt Dar știi că datele este un bune. studiu care a furnizat, de fapt oamenii au consumat până la 15 ouă pe zi, urmărindu-le colesterolul. Da, Și nu s-a modificat absolut deloc colesterolul dacă persoanele respective 3 luni de zile au consumat 15 ouă în fiecare zi. Mi s-a da. părut remarcabil. Nu e atât de surprinzător, pentru că la dieta de scădere a colesterolului s-a dovedit de foarte mult timp că impactul mare este al grăsimilor saturate, de exemplu unt și smântână, și nu al gălbenușului, care are colesterol preformat. Da, Deci gălbenușul și colesterol și creierul și alte organe conțin colesterol de-a gata. Și s-a dovedit în timp că colesterolul de-a gata de fapt nu e atât de puternic ca impact pe colesterolul nostru circulant. În schimb, grăsimile saturate și grăsimile trans, deci cele da, din da. produse de tip napolitane, biscuiți și așa mai departe, unele din ele,
Au impact mare pe LDL colesterol, deci pe colesterolul. De asta nu sunt surprins că 15 ouă nu modifică colesterolul, pentru că e vorba de impactul mic al colesterolului de-a gata asupra celui din sângele nostru. Și apropo de asta, cred că am zis, în weekend la o conferință cu mulți medici pe o temă de hipercolesterolemie, maioneza în principiu e mult mai, bună cu colesterolul decât untul sau smântâna. Da, Pentru că ai sunt perfectă gălbenușuri dreptate. și este ulei care Uleiul care nu are care nu are impact și pe de altă sigur. parte smântâna. Deci Da, dacă e da, să da. alegi între o maioneză bună și smântână, în linii mari, pentru cei cu colesterolul mare, e de preferat o maioneză. Ne întoarcem. Un ou pe săptămână? Pe zi, Pe zi, scuză-mă. pe zi Un am ou zis. pe zi, Un ou pe scuză-mă. zi Așa e e. absolut aproape de recomandările științifice. Și ce altceva? Ce să mai incluzi în o alimentație ideală? Da. Eu am pus și în cartea mea, 28 de grame de nuci pe zi. 28 de Nu grame de 25 nuci. minute, dar 28. Wow, de ce Cred că sunt 28? unitățile americanilor. Cred că ei au făcut așa porțile Da. la uncile lor și la 28 de grame de nuci pe zi, un ou pe zi în linii mari, fructe și legume, leguminoase, adică mazărea și fasolea care sunt iubite în România și proporții moderate de cerealiere, adică pâine, mămăligă, nici prea mult, nici prea puțin. Deci cu asta acoperim un spectru foarte bun, carne de preferat slabă, brânză de preferat ori slabă, ori un gramaj un pic mai mic dintr-o brânză grasă. Și aici insist mereu că avem matematică, adică dacă faci 3% din ceva, seamănă cu 10% din altceva, nu? Corect. 10% din ceva mai puțin poate fi la fel cu cât extragi prin 3% din ceva mai mult. Asta e la iaurturi, de exemplu. Deci nu încurajăm iaurturile zero. Iaurturile de 1,53 se pot încadra în proporții. Deci cam asta ar fi o dietă ideală de diabet. Nu e spectaculoasă, e cu mese normale, e cu ingrediente normale, dar nu e cu sucuri cu zahăr, nu e cu foarte multe alimente de tip napolitane, patiserii, prăjituri de cofetărie, care de multe ori nu au grăsimile cele mai sănătoase. Deci cam ce nu pui în dietă ar fi, să spunem, alimentele mai proaste nutrițional, ce pui în dietă ar fi alimentele cât mai naturale, ca să spun așa, cât mai gătite, mă rog, asta e subiect lung, cum gătești, ce gătești, dar alimente cât mai normale și când mănânci mai apropiat de normal și mult mai puțin cu sucuri, cu gustări, cu dulciuri, cu ronțăieli, deja e un pas foarte important. Excelent. Și dacă, din tot așa, din cazuistica pe care o ai, care sunt greșelile cele mai frecvente pe care le fac diabeticii? Nu cred că le fac din rea voință, cred că Hedonic, singura... din poftă? Nu neapărat, Nu. nu sunt așa de judgmental, cum zic americanii, nu îmi judec așa tare pacienții. La diabet avem și marele avantaj că avem multe tratamente extrem de eficiente și atunci putem lăsa multă libertate pacientului. Spre deosebire de obezitate unde sunt stigmatizați toți cei cu greutăți mari. În diabet încercăm să lucrăm cu materialul clientului și adevărul este că unii pacienți se motivează și își fac modificări fantastice în viață și atunci le scoatem tratamentele, dar alții nu prea fac ce am vrea noi să facă și atunci ne adaptăm, dar îi putem trata. Deci greșeli pe care le fac, eu nu știu, una din greșelile astea că se tem, apropo de mituri, că cred că mămăliga e mai bună decât pâinea și nu e. Se tem de anumite alimente și nu le consumă inutil, adică bananele și strugurii, de exemplu, li se par fructe interzise și noi insistăm că nu e niciun motiv să contraindici banane sau struguri în diabet. Mazărea, iarăși, din unele motive o exclud sau se tem de ea. N-aș pune așa greșeli mari. Diabeticii sunt tot oameni ca noi, adică Da, urmează cam categoric. aceleași tipare, nu neapărat. Adică diabetul nu le modifică, nici apetitul. Multă lume se întreabă, dar nu se modifică nimic. Mulți au diabet și nu știu. Deci diabeticii nu sunt o altă specie de oameni, sunt tot ca noi, mănâncă tot ca noi. Ce greșim noi, cam mai greșesc și ei. Probabil mănâncă improvizat, probabil nu mănâncă foarte atent la ingrediente. Mulți poate mănâncă prea multe grăsimi și nu-și dau seama. Un pic de șnițel aici, un cartof prăjit aici, un ulei aici, o napolitană acolo și când tragi o linie la grăsimi te sperii. Deci Da. cam astea sunt greșelile, să zicem calitative, cantitative, dar multe vin din a mânca cum îți vine și nu foarte premeditat. Înțeleg. Uite, schimbând acum subiectul și mergând înspre obezitate, aș vrea să îmi spui care e punctul tău de vedere. De ce unii oameni se îngrașă și alții nu se îngrașă, deși aparent au aceleași condiții, trăiesc în aceleași condiții, au aceleași model alimentar?
Știi că uneori se întâmplă lucrul acesta să auzim oameni, persoane care spun: "Dom'le, am mâncat la aceeași masă, eu m-am îngrășat, el nu s-a îngrășat." Păi metabolismul nostru nu e același. Deci, una la mână ar fi genetica. Genetica joacă undeva în jur de 50% din, ceea ce influențează obezitatea pe parcursul vieții. 50-50 să zicem, sunt studii de variabilitate, să zicem între 40 și 70 de ani prea larg, dar noi zicem cam 50% influențat genetic, 50% contribuim noi. Ce mai văd și cred că răspunde bine întrebării este că 2 oameni chiar, copiați la Indigo cu aceeași înălțime și aceeași greutate, pot să reacționeze foarte diferit la mâncare în funcție de câtă grăsime au în corp. Deci compoziția corporeală dictează extrem de mult din consumul caloric. Deci dacă am 2 oameni, unul să zicem, hai să zicem femei, că lucrez mult cu femei, una are 35% grăsime, una 50, dacă le dai aceleași calorii, cea care are grăsime 50% se îngrașă, să zicem cu 1500 de calorii, cea cu 35% grăsime nu se îngrașă. Deci un factor major în, impactul aceluiași meniu la 2 persoane diferite este compoziția corporală. Cei mai musculoși nu se vor îngrășa, cei mai grăsuți ca structură se vor îngrășa mult mai ușor, pentru că au metabolismul mai lent, iar cei musculoși au un metabolism mai accelerat, ard mai multe calorii. Deci aș trage o linie la genetică, aș mai trage o linie la compoziția corporală. Nu prea avem enigme, să știți, în nutriție. De multe ori am avut pacienți cărora le-am dat câte o dietă, să zicem, unei femei. I-am calculat-o, să spunem, la 1300, fac multe diete în zona asta, 1200, 1400 la femei și undeva 1600, 1800, 1900 la bărbați. Deci am dat dieta de 1300 de calorii. Un nutriționist bun, apropo, trebuie să știe câte calorii a recomandat unui pacient într-un tratament de obezitate. Și a venit pacienta, am slăbit 4 kg, dar soțul meu a slăbit 15, sunt foarte recunoscătoare. Pentru mine nu prea, dar soțul, și zic sigur, pentru că soțul avea 1,80 și 1300 la soțul și 1300 la doamna nu înseamnă același lucru. Deci pentru doamna e un deficit mic, pentru soțul era un deficit mare. El a slăbit mult, ea a slăbit rezonabil, să zicem. Da, deci poți cu aceleași calorii, dându-le unor oameni diferiți, să obții lucruri diferite. Da, așadar, obezitatea nu e o chestiune de lipsă de voință? Ăsta e un subiect foarte complex și foarte supus așa unei stigme publice. Eu am văzut foarte multă voință la pacienții cu obezitate, dar și-o investesc prost. Deci investesc voința în a face diete proaste, în a face cine știe ce și apoi aceeași voință pe care ar avea-o nu îi mai ajută. Deci eu văd asta în viața reală și spun ok, bărbații, de exemplu, sunt foarte on-off. Deci își pun voința și nu mai mănâncă nimic sau își fac ordine, nu mai fac nu știu ce. Ești mai Deci disciplinat, să înțeleg? pe termen foarte scurt. Iar Scurt. femeile își pot pune, voința spre a fi tenace. Cine câștigă? Femeile. Pentru că în nutriție trebuie să fii tenace, mai mult decât să fii on-off și foarte dur pe termen scurt sau foarte drastic. E lungă problema cu voința. Sigur că voința, de fapt ce e? Impulsul din cap ca să urmezi un comportament, dar comportamentele sunt complexe. Adică ce mâncăm declanșează o sumedenie de feedback-uri și le cunoști foarte bine Da. din științele astea, să zicem, preclinice sau care studiază la nivel de celule, dar orice dai corpului îți provoacă reacții în lanț. Deci nu e atât de ușor de influențat un comportament cum crede lumea. Adică zice, n-ai voință să slăbești. Știți ce le zic eu lor? Câte kg ai? Păi 60. Ok. Vino la mine, te rog, cu 65 de kg în 3 luni. Știți ce greu e ca un om slab să se îngrașe? Foarte greu. Sau, adică dacă îi dai unui om o greutate țintă, toți cei care sunt slabi au impresia că cei grași n-au voință că nu slăbesc. Dar pune-l pe ăla slab să se îngrașe 5 kg. Deci, bun, folosește toată voința pe care o ai și te rog, hai cu 5 kg în plus. Nu poate. De asta, ăsta e motivul. Voința nu este nici suficientă, nici nu rezolvă, nici vinovată pentru toate problemele. Nutriția e un mix complex de reacții. Asta nu ține doar de voință, ține de corp, de metabolisme, de multe. O altă întrebare, sunt foarte curios să știu care este, tot așa, punctul tău de vedere cu privire la prevenția care se face în zona aceasta a diabetului, a obezității, a bolilor metabolice. Există o prevenție reală? Putem să prevenim noi ca și cetățeni normali ai acestei țări să nu ajungem în aceste subiecte medicale? Foarte greu, pentru că, cum spuneam, extinderea asta planetară, dacă te uiți de pe lună și vezi o specie care se tot îngrașă, e un fenomen foarte larg, care ține de un stil de viață foarte larg.
S-a încercat prevenție prin etichetările de produse, prin, să spunem, nu știu, apariția sucurilor light, nu s-a întâmplat nimic, nu s-a schimbat nimic, prin gamele low fat, nu s-a schimbat nimic. E foarte greu de zis cum poți face o prevenție bună, ar ține de cred că de a obliga oamenii într-un fel sau altul, de a le face un program de mese. De exemplu, dacă ne gândim un pic cum se face prevenția în Japonia, găsim modele bune acolo. Copiii, nu știu, sunt antrenați să participe la masă, să se miște. Țările nordice au cultura mersului pe bicicletă, deci foarte multă prevenție nu e medicală, e de societate, adică cum încurajezi omul să fie activ, să mănânce sănătos, iar asta nu prea ține de doctori. Deci cu așa mă spăl pe mâini, ar zice lumea, dar Corect. nu ține atât de mult de doctor cât de politici publice foarte complexe și foarte inteligente. De exemplu, și lăsatul de fumat, nu? Poți să zici, ok, mergi la pneumolog să te lași de fumat. Păi nu, Corect. nu merge așa. Dar dacă s-a interzis fumatul acolo, dacă scumpe țigările, dacă ajungi la reducerea asta sau dacă induci ideea că fumatul nu e o chestie așa de elegantă și de cum era când eram noi micuți și erau reclame la televizor, la țigări. S-au scos, acum parcă nu mai e o chestie așa de bon ton fumatul, e mai marginalizat și atunci s-a redus fumatul. A fost campanie antifumat. Deci exact cum e fumatul, cam așa e și cu obezitatea. E destul de greu să o facă doctorii, e nevoie de un stimulant sau, nu știu, chiar povesteam cândva, să dai oamenilor bani să facă, nu știu, să ajungă la o greutate. Sau am avut un pacient din Cleveland și îmi spunea că el dacă are un LDL mai mare îi crește asigurarea și încearcă să-și țină LDL-ul jos, Nu pot colesterolul să și cred. da, și zic ok, hai că-ți dau să-ți fie LDL-ul cât vrei, 45, ok, lucrăm spre 45. Eu cred că astfel de incentive, astfel de motivații, cumva implementate pot determina oamenii să facă. De exemplu, la francezi, dacă nu faci colonoscopia, îți dai asigurarea medicală, adică îți trimit o scrisoare, îți mai trimit una, dacă n-ai făcut-o și ai rude de gradul 1, vârsta și așa mai departe. Asta e tot prevenție. Obezitatea e foarte greu, adică e o chestie foarte globală și de mai mult de civilizație, dar probabil că motivații de genul ăsta, dacă faci nu știu câți pași, îți dăm 10% la salariu, cred că ar funcționa la români, că eu am exemplu cu supermarketul Profi unde erau, mă rog, nu știu dacă, în fine, erau coșuri peste tot, au băgat moneda de 50 de bani, sunt toate coșurile, pentru că omul Ordonate. vrea să-și ia moneda Da, da, acasă, da. da. Deci cred că ar funcționa o chestie de asta, de a studia mentalitatea și a vedea cum. Dar e vorba de mâncărurile de la raft și foarte greu să scoți toate mâncărurile ieftine. Dacă sunt Exact. ieftine și hipercalorice, cum îi zici unui om, ia-ți o mâncare scumpă și foarte sănătoasă. Eu aș mânca mereu mult mai sănătos decât mănânc. Nu am bufet toată ziua. Cum am la hotel, nu am. Adică va trebui să-mi iau ceva. Timpul oamenilor, nu? Cât timp poți investi în a sta în bucătărie și a-ți alege? Mulți pot investi, mulți nu. Deci e o chestie de cultură foarte globală, nu cred că o să am vreodată vreun răspuns de genul ăsta, dar cred că o motivație pe activitatea fizică, pe un program de mese. Vedeți că multe firme și la spital în Franța, apropo, aveam pauză de masă. Deci a organiza un program încât să ai pauză de masă poate fi favorabil. Companii ca Google și altele au birouri în care stai în picioare. Iarăși, încurajează ceva. Deci trebuie neapărat o componentă politică. Ori constrângi omul, ori îl faci să-i convină ceva. Eu cred că așa s-ar ajunge la rate mai bune de greutate bună. Ne apropiem de final și vreau să știu care e diferența dintre un pacient care reușește și unul care abandonează. Ce? Abandonează ce? Slăbitul. Cred că ține un pic și de arta celui care îl îndrumă, dacă e, sau dacă nu, ține de persoana în sine. Eu, de exemplu, nu sunt o persoană extrem de motivată să spun pe o temă. Gradul de motivație îți va determina extrem de mult din rezultate. Eu am fost slab toată viața, ulterior, după 40, am fost mai grăsuț, acum sunt un pic mai bine. Dar când am fost grăsuț după ce am fost traumatizat că am fost foarte slab, n-am avut motivația de a slăbi. Adică nu aveam nicio traumă prin a fi mai gras. În fine, am primit eu bully că ce meserie ai tu și greutatea, în fine, acum sunt ok. Dar cred că motivația e principalul determinant între cei ce reușesc și cei nu. Iar al doilea ar fi că ceea ce fac ei să le vină confortabil. Deci eu cred că este extrem de clar că cine va reuși în nutriție este cineva care face ceva ce îi vine confortabil. Pentru că când cineva se forțează, abia așteaptă să se termine dieta, să se termine aia, să se termine aia. Adică ajung să fie frustrați de dietă. Deci eu cred că cei ce reușesc bine nu sunt frustrați de chestia pe care o fac. Își fac programul de mișcare, mănâncă mai inteligent,
încep să aibă bucle pozitive, adică au văzut că ce fac dă rezultate, sunt încurajați de ele. Eu cred că aici se trage linia. Deci motivația poate că e mare la început pentru orice, dar cel mai bine reușesc cei ce și-au nimerit o rețetă potrivită. Și aici e autocunoaștere. Deci n-am nicio rețetă pentru toți oamenii. Fiecare om, dacă își găsește ritmul, cum mi l-am găsit eu, că mie îmi trebuie mic dejun, am încercat fără, n-a mers. Am încercat mic dejun hiperproteic, n-a mers. Am încercat mic dejun cu mulți carbohidrați, a mers. Na, asta a fost la mine. Alt om se va autocunoaște, va zice, mie merge fără mic dejun, dar merge cu o masă bună la 2, îmi merge cu nu știu ce la seara. Deci eu cred că cei ce reușesc bine sunt cei ce înțeleg cum le e corpul, cum reacționează în raport cu energia, că de fapt asta e energia din alimente, cum și-o distribuie. Eu aici văd cele mai mari reușite, când fiecare își nimerește propriul stil de a mânca care dă roade. Excelent. Mă gândeam acum că e așa de diferit modelul acesta cu carbohidrați dimineața. În cazul meu, de exemplu, dacă Mhm. mănânc carbohidrați, simt nevoia pe parcursul zilei să Exact. consum carbohidrați cam tot timpul. Sigur, nu facem referire la carbohidrații complexi. Uh, Am ajuns la finalul acestei conversații absolut adorabile și aș dori să te rog să le transmiți ascultătorilor noștri un mesaj important pentru sănătatea lor. Cred că important e să facă lucruri cât mai nebătătoare la ochi. Adică să facă pași, 7-8 mii de pași pe zi. Să mănânce mai cu pauze și cu puține ronțăieli. Să mănânce mai curat. Deci cred că sfaturi din astea simple care nu ies cu nimic în comun. Adică nu o să le zic, mâncați 70 de grame de semințe dimineața. Nu, sub nicio formă. Mâncați cât mai potrivit vouă, încercați să vă urmăriți senzațiile de foame. Da, ăsta cred că ar fi un sfat foarte bine acționabil. Încercați să vă cunoașteți care vă sunt momentele de maximă foame, momentele de minimă foame. Încercați să nu mâncați când nu vă e foame, să mâncați când vă e foame și asta e de fapt secretul profesiei mele, de 20 de ani fac asta. Încercați să potriviți senzațiile naturale de foame și sațietate cu mâncărurile pe care le dați corpului. Cu asta reușita va fi mare în cele mai multe cazuri. Mulțumesc tare frumos pentru prezența în podcastul Profesor Vodnar. Eu mulțumesc, a fost o plăcere, nici nu știu cum a trecut timpul așa repede. Și cum ziceam, cândva eu nu am podcast, că nu am timpul și infrastructura, dar tare aș fi curios să pun și eu întrebări, că chiar sunt curios cum se văd din taberele omului de știință și mai ales pe științe din astea foarte tangente cu ale noastre, dar la detalii foarte interesante. N-am apucat să vorbim de celule, microbiom, dar cândva în viitor poate o să întorc rolurile, să zic Categoric. așa. Abia aștept. Episodul de astăzi al podcastului Profesor Vodnar se încheie aici. Ne reauzim curând pentru că știința nu ia niciodată pauză.